Rog pe cine are să se tripeze la video ăsta să nu se tripeze prea tare, pentru că e plin TikTok-ul de minunați care că fac site-uri ultra premium. Și hai să vă arăt eu cum arată site-uri premium. Bă, nu știți cum arată site-urile premium. Adică 2 poze și un pic de animație e ce făceam noi acum 10 ani. Așa că hai să arăt 3 site-uri care arată premium și nu te chem să lucrezi cu noi, că nu avem loc de tine. Uite aici. Oare e premium ăsta? Mă gândesc așa. Sau poate e premium ăsta. Ăsta e făcut de vreo... să tot fie vreo... nici nu știu. Cred că vreo 5 ani. 6. Sau poate e premium ăsta. Ia stai așa. Uite aici. Premium, tati. O fi premium sau nu o fi premium? Deci, pe bune, nu mai veniți cu mamă, ultra premium, că nu e. Ce facem noi e la piciorul broaștei comparativ cu ce se face și se poartă prin afară. Dar ce se face în România și se numește premium e... Ai, zi faină.